Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită, în momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Hai să vedem așadar care sunt mesajele pentru tine. În primul rând, din partea unui oracol foarte drag sufletului meu, vreau să vedem ce trebuie tu să cunoști. În primul rând a ieșit un mesaj foarte puternic care vorbește despre renunțare, despre a avea curajul să renunți la ceva ce ție nu-ți mai este favorabil. Este foarte importantă această idee de final. Da? Ți se cere să renunți, să abandonezi ceva, să lași ceva în urma ta. Apoi avem curaj și suflet pereche. Simt aici că unii dintre voi, nu știu, poate treceți printr-o despărțire sau vă este dificil să ieșiți dintr-o prietenie, dintr-o relație de iubire, poate chiar dintr-o relație amoroasă în unele cazuri. Însă îngerii spun clar că este un moment pentru tine în care este nevoie să renunți la ceva anume. Pentru că în unele cazuri simt aici o focusare, o concentrare foarte puternică pe un anumit lucru. Și de regulă, din punct de vedere energetic, atunci când te concentrezi foarte mult pe un lucru, cu siguranță nu se întâmplă. Da? Trebuie să te concentrezi odată, bine, și apoi să lași lucrurile deoparte. Da? Să lași, să abandonezi. O să mai cer un mesaj. Mai avem vindecare. Deci, dragilor, aici e vorba de vindecare și e vorba de cineva care trebuie să-și recapete încrederea în propria persoană. Victimă. Da? Ți se spune în felul următor, să-ți dai jos masca. Să-i arăți unei persoane cine ești cu adevărat, să arăți celorlalți cine ești cu adevărat, la muncă, în fața prietenilor, în jurul tău, pentru că astfel tu vei elimina din viața ta acele persoane care nu-ți sunt de folos și care nu rezonează cu energia ta și în același timp vei lăsa loc persoanelor potrivite să intre în viața ta. E foarte, foarte clar acest aspect aici. Foarte clar acest aspect pentru cei mai mulți dintre voi. La baza pachetului avem mândrie, da? Mândrie. Și uite, se repetă mesajul. Cartea asta înseamnă că este cazul să faci ceea ce îți place ție, să nu mai dai vina pe ceilalți, să-ți dai seama că puterea este doar la tine, la modul tău de a aborda lucrurile, la modul tău de a vedea lucrurile într-un anumit fel. Hai să vedem tarotul, ce mesaje are în acest moment, în acest context. Hai să vedem ce spune tarotul. Au ieșit deja câteva cărți, foarte interesant. Avem faetonul, 9 de cupe și cavalerul de cupe. Văd aici pentru unii o legătură foarte puternică cu planul emoțional, dar și cu zodii de apă, precum rac, scorpion sau pești. Dar dacă zodiile nu rezonează cu tine, concentrează-te doar pe mesajul cărților. Este un moment în care tu este nevoie să preiei controlul asupra emoțiilor tale. Ți se cere să-ți găsești o direcție conform sufletului tău. Mai văd un drum și o bucurie pe care tu o ai, dar în același timp văd foarte clar și un drum sau o schimbare legată de iubirea ta, legată de sufletul tău. Poate, știu eu, vrei să mergi undeva și acolo poți să cunoști o nouă persoană sau în relația de cuplu, poate este nevoie de o schimbare, este nevoie de o atitudine mai fermă. Avem un 4 de bâte, 9 de monede. Totuși eu văd aici pentru tine bucurie, văd o încredere mare în tine pe care tu o vei avea. Mai văd și faptul că tu în acest moment ești foarte concentrat, da? Pe a petrece timp de calitate cu cineva anume. Poate vrei să mergi la o petrecere, la un eveniment important, la un eveniment mare. Hai să vedem, dragii mei. Pisica face magie aici. Ok, apoi avem un rege de cupe. Rege de cupe, 7 de spade. Din nou se accentuează această energie de apă. În unele cazuri văd foarte clar faptul că aici, în viitorul apropiat, ceva nu o să-ți placă, ceva nu o să-ți convină în legătură cu o negociere sau în legătură cu o discuție, dar
vezi tu, energia asta masculină eu o simt destul de diplomată, dar în același timp este oarecum dezamăgită. Foarte multe cupe, deci foarte multe emoții aici, foarte multe emoții. Luna și cu forța, deci este clar că tu simți aici că ceva nu este în regulă, simți tu că ceva nu este ok și din nou se accentuează acest mesaj să ai curajul să-ți asculți vocea interioară și să faci ceea ce simți. Da? Ceea ce tu simți în acest moment, ăla e lucrul cel mai bun de făcut. Pe de altă parte, ce văd aici cu luna și cu forța, unii puteți avea o legătură cu zodia pești, zodia leu, dar e ca și cum încerci, da, să te lupți cu ceva, ceva te deranjează, doar că nu știi ce. Sau poate bănuiești că ceva ți se ascunde, bănuiești că ceva nu este clar aici și atunci acest aspect posibil să nu îți placă. Să vedem în continuare ce urmează în acest context pentru tine. Avem 2 de bâte și Marea Preoteasă, niște planuri pe care cineva și le face în secret sau poate tu îți faci niște planuri aici în secret. Meditezi, te rogi, vizualizezi ceva legat de viitorul tău, legat de viața ta. Mai văd și o călătorie îndepărtată, fie de care nu spui oamenilor, fie este vorba despre un proiect foarte puternic, da, pe care îl ai. Te gândești la o schimbare mare, dar momentan văd că analizezi foarte mult situația. Analizezi foarte mult situația. Hai să clarificăm puțin povestea aici. În interiorul tău tu simți o victorie, simți o bucurie, doar că e ca și cum nu poți să te bucuri cu adevărat de toată povestea asta. Poate, în unele cazuri, este vorba despre ceva ce se ascunde. Ceva ce se ascunde. Ți se spune să studiezi o problemă mult mai în amănunt. Mult mai în amănunt. Uite, s-a întors roata destinului, deci este clar aici pentru tine o schimbare de destin și în unele cazuri simt că tu opui rezistență. Relația asta se poate schimba, faptul că ești o persoană singură, toate aceste lucruri se pot schimba dacă tu ai curajul să pleci de acolo de unde nu te simți bine și dacă ai curajul să iei tu atitudine, să nu te mai bazezi pe ceilalți, pentru că totul depinde de tine, nu depinde de ceilalți. Eu văd clar acest lucru. Să vedem mai departe. Și avem Cavalerul de Spade și 10 de monede. Deci tu aici vei avea parte în viitorul apropiat de o discuție foarte sinceră în legătură cu o sumă de bani sau în legătură cu o casă, cu o familie, în legătură cu viața ta privată. Este un rege de cupe, adică o persoană blândă, răbdătoare, iubitoare, o persoană matură din punct de vedere emoțional, dar care să știi că își va exprima fie nemulțumirea, fie această persoană va încerca să te convingă de un anumit lucru. Pentru că, așa cum am spus, avem și 7 de spade aici, deci vei rămâne surprins cumva de reacția acestei persoane și simt eu că în urma acestei reacții tu te vei elibera, tu vei reuși să-ți recapeți forța interioară. Pentru că aici este clar că îți vei da seama că nu este pentru tine această situație. Luna, 3 de cupe, 5 de bâte. Aici este foarte clar. Da? În unele cazuri este vorba fie despre o influență foarte mare a unor prietene sau a unor femei. Este o situație care te agită. Da? Cineva îți spune un lucru, altcineva îți spune alt lucru și este normal să devii confuz. Pe de altă parte, simt aici o energie foarte puternică în unele cazuri de triunghi amoros și cineva care tot încearcă acolo să mulțumească pe toată lumea. Da? Este ca un haos, dacă vreți, aici. Ceva legat de o petrecere. Da? Însă, uite, dacă tu vei studia problema mai amănunțit și dacă vei acționa aici, se spune clar că lucrurile se vor rezolva, dar steaua să știi că vorbește despre autenticitate. 9 de monede înseamnă încredere în tine, printre altele. Eu mă refer în acest context. Da? Este clar că tu trebuie să lucrezi puțin cu încrederea în tine, cu puterea personală. Lasă-i pe ceilalți. Da? Fericirea celorlalți nu este aceeași cu fericirea ta.
Uite, ți se cere să-ți învingi o teamă. Să-ți învingi chestia asta de a încerca să nu mai mulțumești pe toată lumea. Și uite, este clar aici că tu un progres îl vei face atunci când nu vei spune oamenilor ceea ce faci. Atunci când vei ține anumite lucruri pentru tine. Uite, ți se va debloca puterea personală. Ți se va debloca puterea personală. Și mai văd și o relație care este bine să fie ținută ascunsă, din mai multe motive, din ce văd aici. Pentru că, așa cum spuneam, sunt persoane care influențează, persoane care comentează, persoane care știu mai bine, da, pentru tine, care își dau cu părerea. Este adevărat aici că eu văd o așteptare. Da? Poate aștepți acest suflet pereche de mult timp, poate încă nu l-ai găsit, dar și oracolul și cărțile spun clar că trebuie să renunți la ceea ce te blochează. Și de multe ori noi suntem propriul inamic. De cele mai multe ori. Nu e nimeni altcineva. Hai să vedem celălalt oracol ce zice. Este un mesaj care îi spune că nu. Deci cumva nu pe acolo e drumul. Nu pe acolo e drumul. Văd o însănătoșire a sufletului tău, a relației tale, a situației tale. Eu nu spun că relația asta poate nu este pentru tine, poate tu abordezi situația într-un mod greșit sau într-un mod, știu eu, poate ești prea permisiv cu ceilalți și poate le permiți prea multe celorlalți. Sau acestei situații, acestei persoane. Și uite, aici ți se spune clar, alege o nouă direcție. Da? Asta e soluția, să alegi o nouă direcție. Și îmi vine să spun o nouă direcție de unul singur, adică nu în sensul că să nu mai vorbești cu nimeni sau să te desparți de persoana asta sau să-ți iei gândul, ci să faci lucrurile așa cum simți tu. Uită-te după un semn, după acel semn care ție ți este favorabil, după acel semn care ție personal îți aduce romantism, îți aduce iubire, împlinire. Voi lua și mesaje din partea acestui oracol, foarte drag mie. Din nou se repetă mesajul, un suflet pereche, ceva care se termină foarte rapid, cumva a venit timpul și este ceva legat de o călătorie îndepărtată. Deci în urma unui drum, în urma unei călătorii, aici se poate rupe ceva, se poate transforma ceva. Poate, cine știe, cunoște o persoană în urma unei călătorii sau poate cunoște o persoană în mediul online, o persoană care poate călătorește foarte mult sau cineva care se află la distanță de tine, cumva într-o altă țară, într-un alt oraș. O discuție de calitate pe care tu o vei avea, poate tu cu tine sau cu o persoană matură, o persoană care este experimentată, da? Și în urma acestei discuții lucrurile se vor rezolva, dar și aici se accentuează mesajul că este bine să-ți valorifici mintea ta, să te valorifici pe tine, indiferent dacă ești femeie sau bărbat. Da? Dacă ești bărbat, văd o discuție cu o femeie valoroasă, o femeie matură, asumată, care știe ce dorește. Să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici vorbesc despre o nouă iubire, o nouă persoană. O nouă persoană care are sentimente față de tine. Chimie, că există o chimie mare. Deci dacă ești o persoană singură, uite, sunt șanse să apară cineva nou în viața ta. Și chiar dacă ești într-o relație, mai ales acolo unde lucrurile nu mai funcționează absolut deloc, aici eu văd clar că sunt șanse să apară cineva nou. Da? Ți se spune să-ți chemi sufletul pereche, mai ales dacă ești o persoană singură sau dacă ești o persoană în căutare a cuiva. Și aici suflet pereche poate să însemne și un prieten și un partener de viață, poate să însemne și un coleg potrivit sau o persoană potrivită. Îngerii spun așa, rugăciunile, afirmațiile și vizualizările vă ajută să ajungeți împreună. Foarte interesant. Foarte, foarte interesant.
Dar dacă tu te-ai rugat, dacă tu ai meditat, ai vizualizat, aici văd clar că ceva nou apare și se schimbă tot. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să-mi spui dacă ai rezonat sau nu cu aceste mesaje, pentru că ele sunt generale. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Și eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Îți mulțumesc pentru că mi-ai fost alături și pentru că ai rămas până la final. Dacă dorești citiri pe zodii, te aștept pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu. Și de asemenea, dacă dorești citiri personalizate, te invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI, momentan disponibilă doar pe Android. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți transmit multe binecuvântări.